detașat. Gata? Tombolă? Da. Dăm drumul la tombolă? Bun. Fiindcă am avut zi ploioasă, astăzi o să avem 10 premii. Ieri nu s-au tras la sorți, astăzi mai multe premii. Cine e prezent are șansa să primească. Asistenta mea din seara asta este? Cassandra este asistenta mea din seara asta. Fiind un copil neimplicat emoțional, n-are bine la tombolă. Și atunci nu suspectăm nimic. A venit împreună cu... Se cheamă cumva? Poșetă? Hai să vedem. Deci aici sunt biletele din toate seriile precedente. Au picat două. Au picat două, le băgăm înapoi. Hai să vedem, Cassandra. Avem treabă multă. Trebuie să dăm 10 premii, da? Acolo a pus cineva un bilet care e fără să rupă. Deci nu știu cum o să-l găsim. Florina norocoasă, dar trebuia să păstreze jumate din bilet. Hai să vedem mai departe. Ce scrie aici? Vlășceanu Andra. Este? Este? Andra Vlășceanu, este? Nu este? Mergem mai departe. Maria, este? Să citești? Azi nu. Parțial, nu? Azi nu. Pot să-l fac și eu? Asta târziu. Hai. Aniței Vasile. Aniței Vasile? Nu-i menuie. Hai, ce Am cresc rămas fără șansele. oameni la top. Cresc șansele. Mă scuzați. Hai să ne implicăm. Ce scrie acolo? Dogaru Anca. Anca, Da. Dogaru? Da? Nu e nimeni. Mai multe șanse. Hai să vedem cum facem. Avem 10 premii de dat, da? Ia, știi ceva să... Ayaz Simen. Simen, Ayaz? Nu? Dar nimeni nu mai Amestecă-le bine. primește nimic. Nimeni nu primește nimic? Până acum. Păi dacă nu-i prezent, cum să primească? Toma, Georgiana, Nicoleta. Aoleu. Tot nimic. Deci că nimeni n-a venit la tombolă și au terminat deja. Hai de capul meu. Hai să vedem. Nu e nimeni. Da, mai bine. Cristina. Nu? Sau Cristiana. Ce scrie acolo? Hai să ne concentrăm. Cristina. Bilet 1561. Nu este? Dar nimeni nu vine. Haide. Deci că tombola asta e fantom. E fantomă. Hai. Ia, ce scrie acolo? Pică Monica scrie, auzi. Hai, dar o să zică lumea că e blat. Uite cine a câștigat. Monica, ia să vedem. Trebuie să mă validez. Trebuie să vezi aici ce număr e aici. 1578 și aici 1578. Deci a câștigat, nu? Bravo. Hai să dăm un premiu. Mulțumesc pentru mâna ta norocoasă. Dai tu premiu, da? Stau cu biletele. Ce ai dat acolo? Ai dat o cutiuță de bijuterii din cloazone și un magnet cu evenimentul nostru. Mulțumesc frumos. Bravo! Mulțumesc organizatorilor. Mulțumesc, Cassandra. Așa. Hai, Cassandra, să vedem. 1 din 10. 9 premii mai avem de dat, da? Vladimir Ion Petrescu. Iar am nimeni. Vladimir Ion Petrescu? Da, se pare că nimeni. Nu vine nimeni, nu. Mai putem să băgăm și noi. Da, în timpul competiției. Hai să vedem. Îl amestecăm bine acum și vedem dacă iese sau nu iese. Tănase. Ia să vedem. Ce bilet are? Verificăm seria, da? Cât are? 0053. Ia să vedem. Unde țin deget? 0053. Uite ăsta. S-a predat. Ia să vedem. Ce a câștigat domnul? Avem numai premii de doamnă. Are și soția. Bună seara! Nu mă scuzi. Da, și cum te cheamă? Dacă te cheamă,
înseamnă că știm. O să te chem. Deci asta e, dăm un portofel pentru machiaj, și o brățărică și un magnet. Bravo! Hai să mergem mai departe. Stai, mine dai mie. Bravo, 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 Cassandra. Hai să vedem mai departe. Doar două au fost. Ești bine, ești în cărți, ești în cărți. 8. Nu știi? Para Daniela. Para Daniela? Nu e. Hai să vedem. Mai departe, mai departe, mai departe. Așa, ia de acolo, de la unde am văzut. Dar nu mai se interesează mult. Todașcă Daniela, altă Daniela, Todașcă. Nu? E ceva suspect. E ceva, e multă lume care a participat. Da. Vladimir. Ia stai să vedem. Vladimir. Ai zis că tu nu ți-ai scris numele. Mi-am scris numele. Ia, ce număr ai la bilet? 1366. Erau Ia, hai să vedem. Ia să vedem. Uite cu partea ei la altă. Nu e nici ăla. Deci e al Vladimir. Pare rău Vladimir, dar nu e singurul Vladimir. Asta e. Asta e. Mai lucrăm. Lăcustă M. Lăcustă M? A fost prin zonă, dar nu. Nu mai e lăcustă, nu? Să-i spuneți că a fost norocos, dar... Norocoasă. Norocoasă. Nu știu, eu nu știu ce e M-ul ăla, dar... Cred că vine de la o coasă. Iuliana. Iuliana? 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 Ia, tu ce nu vrei? Atât a scris. Nu e nici Iuliana. Hai, amestecă-le din. 1391. Uite cum le-am unul după altul. Aici avem, da, amândoi avem. Mardini, Abed, ala Albert. Nu? Hai, mamă! Hai că mai... Lăsați-l să lupte aici, că e principalul luptător aici. Așteaptă să fie externă. Dar tu ai bilet la tombolă? Are, el n-are. E suporter. El este ținător. Maruja, care a mai fost trasă de 2 ori și nu a fost niciodată prezentă. Da? Unde e patru? Victoria! Victoria! Ia să vedem. Ce număr avem? 1565. Câte victorii să fii? A fost victoria socialismului, victoria din al doilea Nu, război. dar nu scrie numele de familie? Scrie Victoria simplu? Verificați A, nu, dumneavoastră. nu, eu nu vă cred, că eu am scris și numele de familie, de-aia vă zic, dacă e Cred, dar nu, simplu, dar nu. pe spate scrie o serie. Noi după serie verificăm, Da, nu da, după, nu facem grafologie. Ioan Cipri... Sărașul de vreme. Crezi că e Ioan ăsta? 2 doar. Uite cât e acolo. Ioan Ciprian. Doamne, iarăși. Nu e. Trebuie să te bucuri. Păi da, dar o să mai până mâine dacă Ai mai vă multe dați. șanse. Păi stăm, dar ce ne grăbim? Grigore. Carina. Carina, Grigore, Carina. Nu? Nu. Aici, în piață. Pune prezentare. Hai să vedem. Știu și eu, era. Bine, mă, atunci stai, că sună. Volca. Volca Elena. Nimeni. Nimeni? Facem altfel. Hai să vedem cine e prezent. Da, și ne dați premiile, care stă Și ne dăm premiile, nu? Le împărțim. Sunteți aici? Uite, doamna e prezent. Ioana Ignat. Nu e prezentă, că ea a mai câștigat acum 2 seri și știu eu că nu e prezentă. Am fiecare seară să extrage. Fiecare seară le tragem pe toate și mâine avem tombolaia mare. Premii cu statui. Aici am Aici este Dar altul. sunt, intră aceiași, nu, cei care Toate, cumpără mâine? nu, toate intră la tombolă. Toate biletele. Mami, Ionuț. tata, venim și mâine? Păi mâine, Ionuț. da, ne păstrăm pentru premiul. Săftoiu. Dar eu n-am băgat. Și nici eu Nu n-am este. băgat. A, nu ești Ionuț. Pentru că Am n-ai crezut că a cumpărat venit Ionuț. nimic.
Ia, las că le strâng eu, tu mai trage de aici din tombolă, da? Are oricum sunt alea care n-au Ține bine să nu se spargă la. Iosif? Iosif? Nu-i. Nu e Iosif. Nu, dar nimeni nu mai e. Nu mai în spate. Nu mai Nu e nici Iosif. Hai să vedem mai departe. Da, bănică, te las să vezi treaba. Nu știi? Voicu Anda. Nimeni. Nimeni. Mai sunt 8 bilete, mai sunt 8 bilete. Că 1000 de bilete acolo și... Hai, bănică, la televizor. Iarăși unul de ălălalt. Gavrilă Teodora. Teodora Gavrilă? N-avem. Da, aproape nimeni nu e. Aproape nimeni, doar 3 au fost până acum, ai văzut? Da, zici că sunt fantome. Da. A fost 3. Oana Grigoruță. Este? Nu este. Hai, amestecă bine acolo și să găsim niște câștigători, că văd că vor să plece premiile astea de la noi. Nu știu ce se întâmplă. Sârbu Ștefan. Sârbu Ștefan, care a scris cu roșu. Da, da, da. Da? Da, da. Ce să vă dau? Domne, dați-mi buletinul, cardul și pinul. Nu, ar fi mai bine să vă dau banii? Da, Direct. sau așa. Ce să vă dau? Doamne, unii au atâta noroc. A fost primul câștigător din prima seară. Și a câștigat și acum? Cumpărător fervent din acest târg. Așteptări, nu mai sunt. Bine supărăm de la toate. Să vedem. 296 Hai, sau... Victoria, o să ai noroc mâine la asta cea mare. Da, asta la altă. Nu-i Bravo, cu doamne, premiile astea. felicitări! Aveți noroc în dragoste, da. A, nu-i domnul, ba da. Și în dragoste și în noi, uite. Tu o domnișoară, că așa e. Wow! A, măcar să știu. Mersi, domnișoară. Da, uite. Mersi. Te pup. Ai o Uite, mână vezi? magică. Vezi? N-a trebuit să extragi decât 60 de bilete. Că Asta e, ce să, mulțumesc. A plecat unul. ăla e și singur, ia vezi, ce scrie pe el? Osman. Osman? Osman? Nu e Osman. Nu știu. Ăla de acolo, ce scrie pe ăla? Butoiu. Cristiana Butoiu? Să facem pe Moș Crăciun? Ia hai să vedem. Așa că eu sunt mai bătrânel. Nu e. Cristiana Butoiu este? Nu e. Da, nimeni nu e. Auziți, fiți amabil, mai am un bilet, mai stau. Băi, nu ca să La ce știu. noroc aveți? Vreți să mai stați odată? Ștefania? Nu, nu, nu. La tombolă. Poftim? Ștefania? Eu, Ștefania? tot eu. Serios? Ștefania, Sârbu, da? Nu știu, Ștefania scrie. Și număr de telefon? Are. Care? 072 878 392. Ia stați puțin. Numărul venit. Scrie de mână. Stați așa. Da, de mână, n-a scris la calculator. Am văzut. Stați așa. Stați așa. Că asta e fina. Ia vedeți noastră. Ce verifică acum? Asta mică, ia. Ce 134. Ia vedeți, domnișoară. invers? Nu. Mai stați. Mersi. Ia uite. Georgiana? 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 Nu e Georgiana. Aoleu, câtă lume. Mai știi? Dacă nu e. Mamă, dar se strâng din ce în ce mai mulți oameni. Crista Iuliana. Crista Iuliana. Doa, iară. Nu e. Hai, continuăm. Ioana. Ioana și... Nu? Un Ioana cu un zâmbet nu e? Nu e. Aveți voie și în timpul competiției. Ioana. Tot Ioana? Fără zâmbet? Da, băgește, fără să vezi. Ioana. Zarna. Simona Zarna. Simona? Nu? Odată, două. Aoleu.
Avem câteva sute de bilete, deci până dimineața avem ce mai. Ha. Liliana! Liliana! Nu e Liliana. Nu mai pot să caut, eu mă pun pe net. Miriam! Rusu Miriam! Miriam? Nu e Miriam? Nu e Miriam. Că mâine se dau statuși, că spune mâine. Și asta se vede. Mâine la 9 aici. De ce nu? Vladimir. Alt Vladimir. Ia să vedem. Ce bilet aveai, Vladimir? Ăla e al tău, că n-are număr de telefon. Ia să vedem. 1527. Nu mă, aștept acum. Că am mâine de aceea. 1527. Bravo, Vladimir. Bravo, Vladimir. Ia să vedem. Ia să vedem. Vladimir. Dăm o mașinuță de la Lego. Păi când mâncăm Și un arțipil. Un magnet de frigider. Și o mașinuță de la Lego. Ei, lipsește. Stai că te caut eu imediat. Nu, las că căutăm imediat. Ia, hai să vedem. Ene Bianca. Bianca, Ene, Bianca. Nu e? Nu e. Cât mai sunt ce? Acum sunt 5 premii. Mai ai apă? Lidia. Lidia Șofron. Nu? Nu este. Mașinuța Lego în 3 roți. Maia. Maia, e Maia aici? Maia. Maia? Nu e Maia. Hai, se duc pe Maia. Ana Maria. Ana Maria? Nu avem Ana Maria? Avem. Doar Ana Maria a plecat. A plecat. Ana. Acum a venit Ana. Ana simplu. Doar Ana. Ana? Ce număr are? 1132. Mi-a scris și numele de familie. 2 de Ana, a 3-a e. Hai să mai amestecăm. Scoate o Ana. Hai că mai avem câte premii mai avem? 1, 2, 3, 4, 5, 6 premii mai avem de dat. 6. Peter Livia. Peter Livia. Nu pot. Nu este. Da, uite, după ăsta tragi și tu un bilet, da? O lăsăm și pe asta. Ba da, pot. Osman! Osman a mai fost. Tragi și tu un bilet. Da, dar până completăm, până. Alesia Ioana. Alesia Ioana. Pot să trag și eu? Nu poți tragi că tu ai bilet aici. Dacă tragi bilet. Nu ai, nu? Pot să trag eu? Hai, tragi și tu. Alesia Ioana Caracota. Vezi pe cine tragi. Nu e. E la nimereală. Citește. Istov și un număr de telefon. Christoph. Și un număr de telefon de Germania. Număr de telefon de Din Germana. Nu avem Cristof, acum zi. Nu e nimeni? Hai, lasă din nou pe fetiță. Hai, că tu ai experiență deja, da? Acum tragi un câștigător, da? Cine? Carol. Carol Comăniță. Bravo! Vezi ce înseamnă norocul? Bravo! 1390. N-ai cum să fie mai mult pe Carol Comăniță. Corect. Vezi? Hai să vedem acum ce cadou îi dăm noi lui. Ce cadou îi dăm lui? De ce? Păi dar numai trebuie să spune că să participe mâine seara. O brățară, ceva. Multe, asta e. Hai, Doamne, ajută, hai. Ce avem? Ioana! Hai, să vedem. Ce noroc ai? Mâine bag și eu.
Florentina. Florentina Florentina. și mai cum? Croitor Florentina. Croitor Florentina. Nu este. Elisabeta. Iricianu. Iricianu și cu A. Nu știu cine. Iricianu? Nu e? Hai să mai tragem, nu? Imediat. Liță Ioanina. Nu este. Liță Ioanina. Bă, măcar să se dea. Bă, ăla, hai să vedem ce scrie. Florentina. Simplu. Florentina simplu. Adică fără nimic. Florentina nu este nici Florentina. Diana și Herrera. Nu este, nu? Hai să ne tragem acum numai nume de băieți, că fetele sunt prezente. Ele nu sunt prezente. Da, hai să vedem. Tragem. Ochii închiși așa. Ne concentrăm. Ce scrie acolo? Morar. Mora Elena. Poți, dar nu pe ăsta, pe ăla. Ăla cu numele și cu număr. A scris invers, da, da. Hai, tragi unul. Angel Claudiu, cred. Angel Claudiu. Bag aici. Angel Claudiu? Nu e nici Angel Claudiu. Ăsta nu Hai l-ați să la vedem, mine, hai să mai ăla alegem unul. Hai, de premii. Îl țin. Iarăși Tănase. Ia așa, care să le... Unul de Numele tău pe el și numărul de telefon. Cealaltă bucată trebuie. Tănase, ia vezi, Tănase. Băi, iarăși. Ăsta. Stai să-i dăm un premiu domnului, nu? Mie mi-l dai la sfârșit. Zoli, ai și tu premiu. Așa, bravo. Hai să vedem tot pentru doamnei dăm, nu? Imediat. Încă un set de 3 brățări pentru bunici. Unde e domnul? Ai pierdut. Uite la acolo, bravo. Domnul Tănase, cel mai bine. Mai are un bilet, dacă și ăla iese din 300 de bilete. Hai, să ne concentrăm. Tica, da, Barnam. Tiki-taka, nu e tica. Tiuța. Tiuța? Tiuța. Nu e Tiuța. Miruna? Miruna? Care este numărul lui Miruna? 0853. Unde e prietena? Atunci o așteptăm să vină, da? Bine, uite, ține. Nu pot să ți-l dau, uite-l ține ea. Și când vine prietena ta, verificăm. A venit Miruna? Miruna, ce număr ai la bilet? Mă, Victoria, nu pot să zic pachetele astea, nu e mult. Și ălălaltul? 0853. Bravo, Miruna! Ai câștigat! Cât ai fost plecată? Ai câștigat! Brățărică frumoasă! Ai câștigat! Da? Bravo, Miruna! Și așa am rămas doar cu 3 premii. 3 premii mai avem de dat. Hai să vedem. 2 pentru doamne și 1 pentru domni. Care au doamne acasă și tot pentru doamnișoara. Ce scrie? Mirela și C. Mirela? Nu, nici Mirela nu e. Hai să vedem. Andra. Andra?
E vreo Andra prezentă? Andra? Nu e prezentă? Nu e prezent. Matei Adam. Adam, Matei. Acolo este și Matei. Adam, bună dimineața. Hai să ne implicăm un pic în activitatea asta. 1579. 1579. Bravo, băi, cât noroc. În aceea zi să-ți cumperi și setul ăla de trenuleț pe care îl căutai de atâția ani de zile să câștigi la premiu. Dar fii atent, nu mai avem premiu pentru poezie, ai câștigat un premiu pentru mama ta. Da? Uite, ai câștigat o cucuță de bijuterii, făcută frumos, decorată de o sută de mască. Și ce ți-ai luat acum? Bravo, vezi, acum mai faci cu mama cadou. Două premii mai avem. Hai să vedem. Hai. Câștigător. Câștigătorul. Da. Scridon Mariana. Mariana Scridon? Nu e. Ușor, măi, ușor. Mai ai gata internatul educat? Ia uite, vezi că la becul acolo e un coș cu noi. Vei. Maria Stănuță. Ușor, ușor. Nu? Nu e. Hai să vedem. Cine nu câștigă, mai avem mâine o tragere la sorți. Și mâine o să avem premiul cel mare, o sculptură realizată de maestru de ieri. Alexandra. Alexandra! Nu ești tu Alexandra? Nu. Ah, bine. Eu sunt Elena. Bine, Elena. Ia să vedem, o tragi tu pe Elena? Manuela. Manuela! Manuela. Hai să vedem, hai, încă două premii mai avem de tras. Hai. Tina, Florentina. Florentina. Nu e. Nu, nu avem Florentina. Sârbu Ștefan. Tu te-ai luptat cu o înghețată, nu? Nu știu. Poftim? Da. Mai spune o dată, domnișoară. Sârbu Ștefan. Sârbu Ștefan. Oară. Wow. Andreea. Te-ai luptat cu o înghețată, nu? Imediat. S-a luptat. Dacă domnul câștigă și al treilea premiu, anul viitor organizează dânsul tombola, că Da, poate eu câștigă organizez. cu pești. Ia să vedem. Ce număr? 02. Adevărat? E adevărat? Mai aveți bilete? Cred că mâine stau liniștit, nu? Stați liniștit mâine, da. Ok. Deci efectiv e rege. Vă invit la o cafea, că stau aici. Nu, stai liniștit că nu ne Da, pare. domnișoară, scuză-mă. E o glumă, nu ne pare rău. Mamă! Domnul câștigă 2 suporți de vază indieni. Mulți din ceramică, eleganți. Fi iubit. O să încerc. Doar dacă nu dau premii la cine trebuie, Mersi mult. nu prea mai am șanse. Vă pup. Mai un premiu. Hai să vedem. Ultimul premiu. Cine? Ia hai să vedem. Tu, hai, ia să vedem. Nelu Mal. Nelu Mal. Nelu? Nu e Nelu. Mai multe șanse. Matei Adam. Dar n-a mai fost odată. Am mai fost Matei Adam. Matei Adam. Dar e același bilet, Nu e același bilet, că el are 3 bilete. 1, 5, 8, 1. Ia să vedem. Nu. Ia să vedem. Dacă tot Matei Adam câștigă și al doilea premiu, avem două persoane care au câștigat două. Ia să vedem ce serie ai. 1, 5, 8, 1. Bravo, Matei. Bravo. Adam. Gata, hai. Acasă. Acum și-a câștigat și premiul pentru el. Da. Acum o să-i dăm și lui un premiu, da, exact. Mulțumim frumos! Mâine seară e ultima tombolă și avem premiile cele mai mari. Avem brățări de argint, avem sculpturi. Vă așteptăm. Toate biletele participă din toate seriile. Hai să vedem.